cursă în scop caritabil în pădurea Băneasa. Aproape 2000 de oameni din toată țara au alergat ca să strângă bani pentru refugiații din Ucraina. Surpriza evenimentului a fost că la semimaraton, câștigătoare la feminin a fost Alexandra Kirilova, o ucraineană din Odessa, care a ajuns în România în urmă cu 2 săptămâni. 3, 2, 1, start! Vremea capricioasă nu a fost un obstacol pentru aproape 2000 de oameni care au alergat inclusiv pe ploaie la un eveniment sportiv organizat în pădure. Competiția nu a fost prea ușoară pentru că terenul pe care au alergat este accidentat. O oră, 16 minute și 29 de secunde. Atât i-a luat lui Alexandru să încheie cursa de 21 de kilometri. A fost o cursă chiar foarte bună, m-am bucurat de traseu, de oameni. A trecut linia de sosire și Alexandra. Este din Odessa și a ajuns în România în urmă cu 2 săptămâni. Забег мне понравился, очень хорошо организован, хорошие люди, трасса очень живописная, красивая. Люди очень хорошо к тебе относятся, поддерживают. Забег понравился, но устала немножко. Вот. Este incredibil că după 2 ani de pandemie am revenit mai bine decât înainte și mai mulți oameni au venit la pădure să alerge. Participanții nu doar că s-au bucurat de mișcare în aer liber, ci au făcut și o faptă bună. Cei mai mulți dintre ei au donat bani pentru refugiații din Ucraina, în special pentru copiii bolnavi și pentru orfani.